găsit, doamnelor și domnilor, la o ediție specială aici la România TV. Îndrăgitul Cătălin Crișan își deschide sufletul. Anunțuri de ultimă oră, decizii cruciale în viața sa, taina de 30 de ani, marile lovituri ale vieții, a treia nuntă, dar și melodii de suflet. Totodată, doar la România TV, două interviuri cutremurătoare. Ginerele lui Nicolae Ceaușescu, împăcarea dinaintea morții, femeia care va uimi România, dramă de după gratii, după o condamnare pentru 60 de lei. Și scandal de proporții după nașterea Simonei Gherghe. Laura Lavric se dezlănțuie, credeți-mă. Trebuie să stați alături de noi în minutele care urmează. Cătălin Crișan așadar are din nou gânduri de însurătoare și speră ca a treia oară să fie cu noroc. Romantic fără cusur, artistul crede că acum, la 49 de ani, și-a găsit sufletul pereche alături de care vrea să-și petreacă întreaga viață și, ca o împlinire a dragostei ce o poartă partenerei sale, promite că se vor căsători chiar de ziua lui de naștere. Într-un interviu pe care l-am realizat în urmă cu puțin timp, marele artist ne-a făcut o confesiune despre marea iubire și a luat o decizie importantă pentru cariera lui. Anul acesta, artistul împlinește 30 de ani de când a urcat prima dată pe scenă și crede că a venit momentul să dezvăluie secretul pe care l-a tăinuit atâta vreme. Rabdă inimă și taci, viața e un joc și nici când nimic nu poți să faci dacă n-ai noroc. Rabdă inimă și taci, te vei bucura când iubire va fi totul, de necazuri tu vei uita. Uite, când de nebun pe stradă așa, cu o doamnă frumoasă lângă mine. Cât de frumos este, doamnelor și domnilor, să te plimbi la braț cu un trubadur al iubirii, un romantic incurabil, Cătălin Crișan. Bună ziua, domnule Cătălin Crișan! Să rămână, doamnă! Cât poate să rabde și să tacă marele artist Cătălin Crișan? De răbdat poate să rabdă destul Cătălin Crișan. De tăcut nu. Din păcate sau din fericire, habar n-am. Mie îmi place să vorbesc, îmi place să comunic, nu-mi place să fiu singur, deci întotdeauna îmi place să vorbesc cu cineva. Trebuie să rabzi anumite lucruri, pe cele pe care le rabzi, pe unele trebuie să le exprimi, pe altele trebuie să rămână ale tale și să te duci pe lumea cealaltă cu ele. Ați urât singurătate? Da. Întotdeauna mi-a plăcut și îmi place să fiu înconjurat de oameni, de animale, de păsări. Sunt, spun eu, să modestia la o parte, sunt un om o tip sociabil, așa cum spune românul. Un om și viața lui, mândru hai-hui, printre bune și rele. Un om, o stea pe cer, un mesager al iubirii eterne. Întotdeauna v-a plăcut să iubiți, indiferent că vorbim de femei, de animale, de natură, de persoanele dragi. V-a plăcut să iubiți, ați bine bunește, dar ați cunoscut și suferința în dragoste. Așa este, da. Da. Am și iubit și iubesc în continuare, că la 49 de ani mai am posibilitatea asta. Am și suferit. E frumos pentru că viața personal mi-a oferit un balans. Atunci când lucrurile mergeau bine, a trebuit să vină ceva mai puțin bine. Când credeam că nu mai pot ridica fruntea, Dumnezeu m-a ajutat să mă ridic și din toate acestea practic am învățat. Despre iubire, Cătălin Crișan poate vorbi zile și nopți la rând și mai ales poate cânta. Este un romantic incurabil, un visător care, mai presus de toate, crede că dragostea vindecă orice suflet, oricât ar fi de chinuit. S-a îndrăgostit nebunește de 2 ori în viață. Când și-a pus sufletul la picioarele femeilor care i-au devenit soții, s-a lăsat legănat de valurile iubirii și a suferit decepția despărțirilor. Dar naiba în tine dragoste, dar naiba dragoste în tine. Ați trecut și prin divorțuri, nu sunt momente tocmai plăcute, mai ales separarea de copii. Cine v-a fost alături? Cine v-a ajutat să treceți de aceste momente grele? Da. Am avut și divorțul, de asta vă spuneam că nu m-am plictisit deloc. Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, ia-mă și pe mine. Dacă pleci. Am mai auzit vorba asta că cineva spunea că e bine să nu te uiți în trecut și e bine să te uiți numai în viitor. Eu zic că e bine să te uiți în trecut, pentru că dacă nu te uiți în trecut, nu vezi nimic. Și
atunci poți să iei aceleași plase, să fii la fel de... Sunt din nou îndrăgostit, am o... Aoleu, este o veste nouă. Da. Spuneți-ne mai multe. Bat clopote de nuntă? Nu, încă nu, mai stăm. Vă întreb asta pentru că știm foarte bine, în urmă cu câțiva ani buni, mai ales după al doilea divorț, spuneați că nu mai credeți în căsătorie. Da, știți cum se spune, niciodată să nu spui niciodată, dar acum glumind oarecum, am zis că dacă rămâne partenera mea de viață lângă mine până la 70 de ani, îi promit că în momentul pe 6 februarie, când împlinesc 70 de ani, o voi cere în căsătorie. Uite, vă spun în premieră. Pentru că oricum nu mă mai ia nimeni la 70 de ani. Există zâmbet și speranță în fiecare și parcă toți suntem mereu în așteptare. Marcheze momentul cu un concert grandios pe măsura succesului pe care l-a avut în tot acest timp. Și dacă îmi dați voie, vă invit pe toți, stimați telespectatori, pe 3 octombrie la Sala Palatului, deci 3 octombrie la Sala Palatului, la orele 19:30. Este un spectacol aniversar, îmi serbește cei 30 de ani de carieră cu orchestră mare, live, bineînțeles. Și cu siguranță foarte mulți invitați de marcă, nume celebre. Da, vor fi mulți invitați cu nume celebre, nu numai din zona muzicală, ci și din zona scenei și mai am câteva surprize. Se va cânta la pian clasic, se va dansa, se va recita, se va juca puțin teatru și la propriu și la figurat. Se va cânta, bineînțeles, 3 octombrie, da? La orele 19:30 la Sala Palatului, e ușor, intrați. Grele momente din viața lui Cătălin Crișan. Da, e o întrebare interesantă. Nu m-am gândit, n-am făcut o ierarhie. În mod sigur, atunci când mi-au murit bunicii rând pe rând, de fiecare dată când unul dintre ei pleca, au fost momente cumplite. Bune, rele, toate ni se petrec, timpul face nazuri, dar pe lume toate trec. Bucurii, necazuri, dar pe lume toate trec. Bucurii, necazuri. Poate un moment greu, nu poate, în mod sigur a fost accidentul de mașină de acum 5 ani, 6 ani, pe care voi l-ați transmis la un moment dat, l-ați dat, am văzut. Atunci am crezut că... A fost o cumpănă a vieții. Da, atunci am crezut că nu mai trezesc. Bineînțeles că momente grele au fost și divorțurile, că nimeni nu se bucură când divorțează, Doamne, iartă-mă. Știu, anii trec și mi-e dor de ei, au fost și buni și răi, sunt anii mei. Și acum să trecem și pe partea cealaltă și să aflăm ce îl emoționează pe Cătălin Crișan. Sunt multe lucruri care mă emoționează. În primul rând mă emoționează în fiecare zi că îi văd pe copii cum cresc și îmi dau seama că anii trec și că eu îmbătrânesc și e normal să fie așa. Copiii mei mă învață că viața e frumoasă, că orice dimineață e șansă, e cadou. Atunci când le văd ochii, mă simt stăpânul lumii. Copiii mei mă învață să fiu copil din nou. Mă emoționează foarte mult bunătatea la oameni. Mă emoționează filmele. Eu plâng la filme, culmea, sau nu știu dacă o fi bine, dacă nu o fi rău, dar eu chiar așa se întâmplă și culmea că, de exemplu, urmăresc, știu ce se întâmplă în filmul ăla, am văzut de 3-4 ori și tot plâng. Cel mai mult mă emoționează însă zgomotul valurilor. Pentru că niciun val nu seamănă cu celălalt, fiecare are povestea lui, forța lui și dacă mi-aș dori ceva în viața asta și dacă avea vreodată bani, mi-aș dori o căsuță micuță, pe o plajă micuță, dar singur să fiu acolo, singur în sensul să nu fie lume și cu care să bronzeze și să stau așa, să nu mă întrebe nimeni, să stau să ascult valurile. Când vântul s-a stârnit, vorbește marea, e mâniuit, iar soarele sărută marea. Când beția de culori, în mii de valuri cu albiori, purtând într-una lor visarea.